Exact, agregator de informații că în episodul ăsta vom învăța cum să instalați CSGO pe telefon. Da, ați auzit bine, CSGO. Dacă voi nu știți cum să instalați, cum să instalați, deci cum să instalați CSGO Real Mobile pe telefon. Dați aici. Îl vedeți pe tipul ăsta, dați aici. Veniți aici, dați aici. Intrați în link. Bem, eu că l-am registrat pe el. Instalați prima oară CS16 și dați 3D ăsta. Și uitați, să facă și CSGO-ul, dacă nu mă credeți. Deci să arăt cum. Uitați, adică pe aplicația aia, da? Așa. Dați pe el. Și, stați, că am făcut o intrați pe după ce l-ați instalat, intrați pe arhive. Dați aici, copii, aici, bum, eu că am dau idee, stați, că nu l-aveam, dați copii, dați aici și dați aici, să fiți în carce frumos. Frumos instalați. X, stați, nu asta. Și aveți acolo CSGO asta. Viem, instalați pe AMR CS16 primul. X-aș. Așa. Intrați pe X-aș. Dați la Donerd. Dați aici, după aia dați set curent forward, așa, când l-ați băgat, intrați pe CS16, lăsați cum aveți așa și dați la un challenge. Să intrăm și într-un match, să vedeți. Deci dau așa, asta să mă intre, să revedeți și Caterin, căcău. Acum se încarcă, nu știu ce face. Că abia acum am putut să-l instalez. Și când intră, dați multiplayer, dați aici. Intrați pe și dați join game. Bă, dar nu mă lasă să iei din codul. Aveți cum să...
Не zice să păcăm. Așa că s-au curtit. Atât a fost cu episodul de azi, a fost